Înainte, Doamne, să venim dimineața aceasta, în acest loc, așa cum am fost supușiți, Doamne, în ultimul timp, să apelăm la rugăciune și să cerem ție una puternică care să lucreze în situația care o avem cu această casă de rugăciune și puterea noastră. Ne-încredință în brațul tău puternic și știm că vei fi de partea noastră, că le vei da, Doamne, înțelepciune, le vei deschide ochii să vadă că de partea noastră ești bun și noi suntem mai tăi. Și să mulțumim pentru tot ajutorul care ne l-ai dat până acum și ne-l vei da în continuare până la sfârșitul numele Doamnei Iisus și pentru Hristos. Amin. Amin. Doamne, Tată, că Tu ești Dumnezeu nostru, Doamne, și noi venim la Tine, Iisuse, Doamne, că Tu ești mijlocitor între noi și Dumnezeu, Tată, și Tu iei asupra Ta, Doamne, toată această lucrare, această hotărâre, Doamne, că Tu ești Stăpânul lumii și al cerului, Doamne, și Tu ești Stăpânul nostru și asupra Ta aducem toate neajunsurile, toate neputințele noastre, Doamne, pentru că Tu ești Dumnezeu nostru și îți mulțumim că Tu așa un Dumnezeu puternic și mare, Doamne. Slăviți să fie Tău, Doamne, și ne încredem în cuvântul Tău, Doamne, că Tu vei lucra, Doamne, și Nu ne vei apăra, Doamne, Tată, ca cum apărăm și noi copilașii noștri acasă, Doamne, de toate relele, Doamne, Tu ești Stăpânul nostru și îți mulțumim pentru asemenea Stăpân. Amin. Amin. Fii Tu, Doamne Iisuse, îndrumătorul nostru, Doamne, și ajută-ne, Doamne Iisuse, ca să fie totul numai după voia Ta, Doamne, nu după voia noastră. Mulțumim. Amin. Amin. Autoritatea în lumea aceasta și știm că ei trebuie să se supună Ție, Doamne. De aceea te rog frumos, Părinte, al cerului și al pământului, lucrează astăzi, Doamne, în inima acestora care trebuie să fie reprezentanții Tăi pe pământ, Doamne, și fă ca dreptatea Ta de Dumnezeu, dreptatea lucrurilor așa cum le-ai așezat Tu pe pământul acesta să iasă la iveală. Doamne Iisuse, mulțumesc că încercările prin care trecem, Tu vrei să le folosești ca să ne șlefuiești pe noi, Doamne. De aceea te rog, binecuvântează biserica aceasta, Doamne, cu o trezire din partea Ta, prin Părintele nostru, prin încercarea aceasta, ajută-i să se apropie mai mult de Tine, să-și înțeleagă mai mult chemarea. Binecuvântează, te rog, Doamne, toate bisericile din România și ajută-ne, Doamne, să ne legăm de Tine și numai de Tine. Amin. Amin. Fiindcă Tu ești scutul și nădejdea noastră. Amin. Amin, Doamne, te rugăm. Amin. Amin. Doamne Dumnezeu nostru, noi vrei să cobori și ești, Doamne, prezent, dar vrei să cobori cu sfințenia Ta din ce în ce mai mult. Și Tu vrei, Doamne, ca laudele Tale să se înalțe. Gloria Ta, pentru că Tu meriți, Doamne. Gloria Ta înseamnă dreptate, înseamnă sfințenie. Doamne, îți mulțumesc frumos pentru că Tu ne cercetezi. Îți mulțumesc frumos, Doamne, pentru că Tu te miști dintre noi. Și chiar și aceste evenimente care nouă nu ne plac și care ne sperie mai mult sau mai puțin, sunt de la Tine, Doamne. Sunt îngăduite de Tine. Îți mulțumim pentru asta și, Doamne, pentru că Tu vrei să ne cureți, să ne șlefuiești. Doamne, îți mulțumesc frumos. Îți mulțumesc pentru că noi singuri nu am putea, Doamne. Noi ne îndreptăm de atâtea ori cu spatele către Tine. Dar, Doamne, îți mulțumesc frumos pentru că ești tare bun cu noi. Și de aceea te rog mult, arată-ți Tu slava. Doamne, fie ca aceste evenimente să fie doar pentru binele nostru spiritual, să fie spre binele spiritual și al țării noastre și al acestor oameni care poate vin să-și facă dreptatea. Doamne, îndură-te de ei, îndură-te de întreaga Românie, Doamne. Și pune noi un duh de trezire, dar și o dorință pentru trezirea României. Să fie binecuvântat. Amin. De peste 20 de ani și bolnavă, care a intrat într-o cursă. Tu ai auzit cuvintele ei de la început, când a spus că dorește aici o casă de adunare unde să propovădească Evanghelia și nu niște restaurante. Dar a intrat și ea într-o cursă. Tu știi. Te rog să faci ca toți să fie mulțumiți. Să fie mulțumiți și noi, să fie mulțumiți și ea, și toate să fie spre slava numele Tău. Amin. Amin. Mulțumim, Doamne, că Tu ne-ai deschis o ușă. Avem încredere în Tine, Doamne, și Te slăvim, Te glorificăm. Amin. Amin. Doar slava Ta și spre binele nostru. Îți mulțumim că ne-ai făcut mai atenți la felul în care am viețuit înaintea Ta și ne-am dat seama că am făcut și abateri și greșeli. Dar astăzi, Doamne, slava Ta se poate arăta
Și așa cum spune cuvântul Tău, când Tu vii, cine poate să stea în picioare înaintea slavei Tale? Doamne, îți mulțumim pentru acest prilej și Te rugăm, fii cu noi. Tu Te-ai făcut Mântuitorul nostru și astăzi ești Mântuitorul nostru la fel ca în momentul când ne-am întors la Tine. Doamne, îți mulțumim pentru toți frații care s-au adunat aici ca să fie una, să avem o părtășie unii cu alții și prin Domnul Iisus. Binecuvintează frățietatea care a avut această dorință să stea în spărtură pentru a aduce slavă numelui Tău. Îți mulțumim. Și acum veghează în continuare asupra lucrurilor care se vor întâmpla. Ne încredințăm în mâna Ta și în numele Domnului Iisus îți mulțumim pentru toate. Amin. Amin.